Gemul de caise este pur și simplu minunat, aromat, gustos și chiar că este pe placul tuturor. Un gem foarte aromat și cu o culoare fantastică. Iar pe mine mă leagă amintiri frumoase de acest preparat, căci bunicii mei aveau în curte un abricos care făcea niște fructe foarte cărnoase, de o culoare galbenă, puțin portocalie. Și acum mi amintesc acel gust natural și aromat al gemului făcut de bunica în casă. Pentru a obține un gem de caise cu o consistență perfectă, e important să-l fierbeți la un foc mediu spre mare și să amestecați foarte des, timp de 10-15 minute din moment ce a început să fiarbă. De asemenea, folosiți o crateță mare și largă. În acest fel, lichidul din fructe se va evapora mult mai repede, iar gemul va fi perfect și lucios. Apoi opriți focul și lăsați ca compoziția să se răcească. Veți repeta acest ciclu de 2-3 ori până minunatul gem de caise va deveni suficient de gros și pe gustul vostru. Pentru a obține o textură cremoasă și fină, puteți pasa manual printr-o sită deasă și fină acest gem sau să vă folosiți de un blender vertical. În cele din urmă îl turnăm fierbinte în borcane sterilizate pentru a savura gemul în zilele mai reci de iarnă.